S-a auzit o bubitură. Incendiu a avut loc în urma unei explozii. O explozie, nu știu care este cauza, probabil că specialiștii vor stabili în urma cercetărilor care a fost cauza pentru care a generat acest incendiu. Vă pot spune de cei patru răniți că sunt la momentul de față la Spitalul Județean Constanța. Starea lor, vă pot spune că unul dintre ei are arsuri în proporție de 90%, unul în proporție de 40-50%, cel de-al treilea în proporție de 20% și cooperează, iar cea de-a patra victimă este în curs de evaluare. Astea sunt informațiile pe care le-am în urmă cu 5 minute pe care le-am primit. Persoane intoxicate cu fum? Nu, 4 persoane sunt la momentul de față. Din câte știu și ce informații am, nu pot să vă spun, nu știu care este sexul celor 4 persoane. Știți de la ce s-a declanșat explozia? Nu știu să vă spun, așteptăm ancheta pe care o va desfășura ISU cu specialiștii pe care iau la dispoziție. Vor stabili în urma cercetărilor care a fost mai exact cauza. Nu știu să vă spun, de aia o să încerc să intru acum și să ceva pericol pentru mediu? La momentul de față nu există niciun pericol. Haideți să ne mutăm că vine ambulanța. Nu mai. Să ne ocolim. Nu știu să vă spun, informații mai multe ca să vă pot. Vă fost închis un laborator mobil. Există la momentul de față, există în platformă, există un laborator mobil al celor de la ISU, încă se fac evaluări. Situația sau ce stare era pacientul pe care l-ați preluat dumneavoastră? Deci este un pacient critic, 100% ars, arsură de gradul 3-4. L-am intubat, l-am ventilat mecanic, am ajuns în urgență, șansele sunt minime de supraviețuire. Va fi dus la București? Dacă se stabilizează pacientul, va fi dus la București. Restul victimelor? Restul victimelor sunt cu 30-40% suprafața arsă, sunt stabil hemodinamic, de la colegii mei, nu i-am evaluat eu.